Doamnelor și domnilor, din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Dezbaterea Zilei. Astăzi vom discuta despre Inspectoratul pentru Situații de Urgență. De ce? Veți spune, hai domnule, acum cu tremurul din Turcia? Nu. Nu. Cu toate că această catastrofă naturală care s-a abătut asupra Turciei și Siriei, poate că ne-ar fi îndreptățit să discutăm. Dar astăzi vom discuta despre Inspectoratul pentru Situații de Urgență, deoarece în Iași este ceva unic la nivelul țării și aparține Inspectoratului pentru Situații de Urgență. Despre acestea și despre multe altele discutăm astăzi cu invitatul meu, domnul colonel Ionuț Grădinaru, inspector șef al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Iași. Am onoarea, domnule colonel, bine ați revenit în platourile noastre. Bine v-am regăsit, oricând, plăcere la dumneavoastră în platou. Domnul colonel, din câte am înțeles eu, la Iași va fi un poligon unicat în România, nu? Despre ce este vorba? În municipiul Iași, datorită faptului că dețineam o suprafață de teren care asigura amplasarea unui poligon de pregătire, s-a accesat pe fonduri europene un program de finanțare. Ca și obiectiv principal al acestui program de finanțare este construirea unui poligon de pregătire pentru personal operativ din cadrul Inspectoratului General pentru Situații de Urgență și pentru personalul operativ din Inspectoratul General pentru Situații de Urgență din Republica Moldova. Un parteneriat cu vecinii de peste Prut care vor veni tot aici la Iași, nu? Este un program de operațional de cooperare între Inspectoratul General pentru Situații de Urgență al României cu Inspectoratul General din Republica Moldova. Bun, eu știu că astfel de acțiune, astfel de cooperări au fost și în domeniul Poliției de Frontieră și în domeniul Poliției Naționale. Acum a venit rândul Inspectoratului pentru Situații de Urgență. Domnul colonel, ce presupune acest poligon unicat în România? Încă din 2015, conducerea Inspectoratului s-a gândit la necesitățile pe care le are Inspectoratul pentru Situații de Urgență și în special personalul operativ. Astfel încât în acea perioadă, în 2015, a izvorât ideea de a construi la Iași un poligon de pregătire. Bun, poligonul de pregătire va fi făcut, se va construi, se va finaliza în ce zonă? Poligonul de pregătire este finalizat la acest moment în zona aceea Rosetti. A fost o investiție de aproximativ 6 milioane de euro, din care 4 milioane 400 de euro finanțare nerambursabilă din fonduri europene. Bun. Merge personal operativ în acel poligon. Ce va găsi acolo? În primul rând, acest poligon asigură condițiile de cazare și pregătire la standardele actuale de nivel european și internațional. Ca și principale aspecte care sunt prevăzute în acest poligon, clădirea administrativă care asigură spații de cazare și pregătire pentru un număr de 50 de persoane. Singura clădire care era la începutul proiectului, o clădire parter plus etaj, care a fost reconfigurată și i s-a dat o destinație de casă de căutare salvare, în care se simulează tot ce înseamnă încăperi pe care le putem întâlni zi de zi la intervenții, mergând de la salon de spital, clasă de grădiniță, clasă de școală gimnazială, bibliotecă, spațiu tehnic, birouri, orice am gândit noi, sunt 17 încăperi cu destinație diferită. Un container de foc pentru simularea și antrenamentul personalului operativ în condiții reale de foc, și temperatură și fum. Două machete, o machetă autoturism și o machetă cisternă, astfel încât personalul să se pregătească privind modul de abordare a acestor tipuri de incendii. Galerie de antrenament pentru creșterea și verificarea capacității motrice a personalului operativ. De asemenea, o zonă amenajată pentru salvări din mediul ostile veții, compusă din puți, zonă de dărâmături cu module mobile din beton armat, tunel, canal tehnologic, bazin exterior pentru antrenamentul specific scafandrilor,
De asemenea, ca și construcții, încă două construcții, una tip casa liftului și un stâlp de transport energie electrică. În altă tensiune de la metalic. Domnul colonel, ceea ce a spus dumneavoastră aici, știți cum, seamănă puțin cu acele imagini pe care le vedeam la televizor, în special la pompierii din Statele Unite ale Americii, care urcau pe clădiri, stingeau focul, coborau cu victime, cu mască pe figură, cu tot. Ați spus că 17 încăperi diferite, nu? Diferite, în care vizibilitatea este zero, datorită posibilităților de obturare a spațiilor vitrate. Sunt generatoare de fum în fiecare încăpere, iar tot ce înseamnă acțiunea servanților este monitorizată video prin infraroșu. Deci, tot ceea ce fac cei care, personal operativ care intră în acea clădire, este monitorizat ca să se spună, domnule, uite, aici ai greșit, aici ai făcut bine. Pentru a se putea interveni în modul de acțiune a personalului operativ, pentru a introduce anumite scenarii care, în momentul intrării în încăpere, personalul operativ nu-l cunoaște, astfel încât partea de pregătire să fie cât mai aproape de realitatea de zi cu zi. Domnule colonel, vreau să vă întreb totuși un lucru. Există la nivelul Inspectoratului General pentru situații de urgențe anumite, știu, normative, în sensul că, domnule, uite, dacă este incendiu la bloc, uite, așa se acționează, dacă este incendiu la liceu, așa, la o instituție de învățământ, așa se, dacă e la un, la o arhivă, așa se acționează, niște norme, niște clar, în care toți angajații de la ISU din România să le știe, vine ăla de la Timișoara, zice, domnule, avem un incendiu în bibliotecă, gata, facem, uite, așa, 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 se știe. La nivelul Inspectoratului General s-au întocmit proceduri de intervenție pe tipuri de risc, astfel încât tot personalul să acționeze pe aceleași proceduri. De asemenea, și tehnica de intervenție a fost achiziționată astfel încât în situația în care se cere în sprijin un echipaj de la un alt județ, acesta să nu fie surprins de tehnica de intervenție cu care acționează județul afectat. Da. Bun, ați spus că tot aici, la poligonul acesta unic din România, pe lângă faptul că tot ce înseamnă personalul operativ de la nivelul Inspectoratului General pentru situații de urgență se va antrena la Iași? Ca și concepție de pregătire a personalului, se merge pe trei paliere. Partea de pregătire a ofițerilor, partea de pregătire a subofițerilor și partea de pregătire a soldaților, gradaților profesioniști. Partea de pregătire a subofițerilor la nivel național se va organiza și desfășura la centrul de pregătire Iași. Bun, tot aici a spus că vor veni și vecinii de peste Prut. Sunt familiarizați cu procedurile de la noi? Tot ce înseamnă proceduri de intervenție aflate și folosite de către personalul din Inspectoratul General sunt adaptate la specificul zonei după procedurile întocmite la nivelul României. Am înțeles. Cu alte cuvinte, bat în lemn, Doamne ferește, și nu în masă, doamnelor și domnilor, că s-ar putea să întâlnească. Bat în lemn. Dacă ar fi o situație de urgență la nivelul județului Iași, care presupune intervenția, chemat și din Suceava, și din Botoșan, și din Neamț, și din Vaslui, și din Bacău, dar ar mai fi nevoie de personal, oricând pot veni cei din, de peste Prut, din Ungheni, și știu ce să facă, nu? Este pentru astfel de situații un plan comun de intervenție pe care noi îl exersăm periodic, astfel încât personalul din Republica Moldova și din România să acționeze simultan împreună sub aceleași proceduri cu aproximativ aceeași tehnică de intervenție. Păi, lucrul acesta înseamnă extraordinar de mult, în special pentru vecinii de peste Prut, pentru că dacă e nevoie de o intervenție, automat cei de la ISU, Iași, Botoșani, Galați, care sunt la granița Vaslui, vor putea merge să îi ajute și să intervină. Vreau să vă mai întreb totuși un lucru, pentru că a spus acolo că este o machetă pentru cisternă, o machetă pentru autoturism, niște puțuri, intervenție, puțuri, casa liftului, tot. Există cumva vreo procedură? Și vă întreb, de lucru cu elicopterul? Partea de operare elicopteră este atributul Inspectoratului General de Aviație. Noi, pe raza poligonului de pregătire, am prevăzut un
heliport pentru aeronave tip Super Puma, o aeronavă mai mare. Iar în zona industrială, pe aceeași finanțare, s-a construit un heliport și prevăzut și cu sistem de alimentare aeronave pentru elicopterele Smurt, Eurocopter. Am înțeles. Deci, cu alte cuvinte, sunt acoperite toate aspectele. Haideți să vă mai întreb un lucru, pentru că zilele trecute urmăream știrile și am văzut o intervenție angajaților de la ISU, nu mai știu din care județ, la un incendiu și apa a înghețat, s-a făcut că, domnule, solidă, n-au mai avut ce să facă. În astfel de situații, ce se poate face? Ce pot face angajații de la ISU? Ne-am întâlnit și noi cu astfel de situații. Important este să se asigure continuitatea în reflarea apei. Autospeciale noi sunt prevăzute cu sisteme de încălzire a apei din bazin. Și, de asemenea, apa care se vehiculează prin pompa de reflare este, de asemenea, încălzită. Sunt anumite rezistențe care încălzesc apa. Era un lucru cât se poate de firesc, montarea unor rezistențe în interiorul acelui bazin care îl transportă mașina de pompieri și atunci era simplu. Bun. Ați spus că există și o zonă de intervenție cu gaze, cu fum, cu tot. Haideți să vă întreb un lucru. Angajații de la ISU Iași, cei care acționează în astfel de situații, au cumva, nu știu, sunt prevăzute costumele lor cu ochelari, cu infraroșu, pentru a putea totuși să vadă că prin fumul ăla, să mă ierte Dumnezeu, dar nu vezi nimic. Echipamentul de protecție este cel standard, care nu are posibilități de a vedea în infraroșu, dar asigură protecția în proporție de 100%, atât a căilor respiratorii, cât și protecția termică a personalului operativ. Bine, de asemenea, da, aparatele de respirat cu aer comprimat sunt prevăzute cu senzori de mișcare, care, în funcție de tipul aparatului, pot fi conectați la un sistem de management, astfel încât pe o hartă, pe un laptop, să se vadă exact poziția servantului. Am înțeles. Bine, a fost o întrebare așa, cam puierilă, pentru că atâta timp cât ai incendiu și ai căldură și ai, cu infraroșu nu poți să vezi mai nimic. Dar cum poți să detectezi potențialele victime ale unei astfel de intervenții? În dotarea echipajelor de intervenție sunt prevăzute echipamente de detecție termică. Sunt acele camere cu termoviziune. Noi le folosim pentru căutarea persoanelor aflate în interiorul clădirilor și pentru a identifica cel mai bine locul focarului. Locul focarului este locul în care temperatura este cea mai ridicată. Locul focarului, acolo se intervine prima dată? Unde s-a inițiat, în funcție de tipul încăperii, se iau măsuri, în special pentru salvarea victimelor și pe urmă lichidarea incendiului. Aici, în poligonul acesta care, apropo, pe ce suprafață se întinde poligonul? Pe actuală, poligonul are prevăzut o suprafață de 4,8 hectare, având posibilitatea, datorită proprietății, de extindere a acestui poligon la 26 de hectare. Bun. Pe acest poligon unic, aveți și, nu știu, o zonă de simulare cu tremure? Sunt prevăzute zonele de dărâmături în care personalul din echipa de căutare salvare folosesc tehnici și echipamente specifice pentru identificarea și salvarea persoanelor surprinse de sub dărâmături. De ce vă întreb? Pentru că, într-adevăr, catastrofa asta care s-a bătut asupra Turciei și Siriei a pus a scos la lumină faptul că, domnule, toate echipajele de intervenție trebuie să fie dotate cu camere de mișcare, cu camere sensibile, cu câini dresați. Există în dotarea ISU Iași câini dresați pentru aflarea victimelor sub dărâmături? Momentan, în dotarea inspectoratului nu este prevăzut un câine de căutare salvare. Este prevăzut în satul de organizare. Urmează ca în perioada următoare să primim prin distribuție de la Centrul Canin Sibiu. Bun. Vreau totuși să vă mai întreb un lucru. La ora actuală, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Iași este pregătit să intervină în oricare situație s-ar ivi? Adică există cumva situații în care Inspectoratul pentru Situații de Urgență ar spune, domnule,
parcă aici am avea nevoie de un ajutor, de un sprijin, de ceva? Pe tipul de risc, personalul inspectoratului este pregătit pentru orice tip de risc. Dotarea inspectoratului permite intervenția în orice situație. Nu putem în situația în care s-ar întâmpla ceva de amplitudinea și amploarea cutremurului din Turcia să spunem că suntem total pregătiți și că nu ne va lua prin surprindere. La nivel național sunt gândite și se folosesc concepții naționale de intervenție astfel încât personalul dintr-o zonă care nu este afectată să vină în sprijin pentru o zonă afectată. Într-o zonă afectată. Ăsta este și motivul pentru care sunt acele proceduri, pentru care tot personalul din România trebuie să cunoască aceleași proceduri, tot personalul din România folosesc aceleași echipamente, astfel încât să nu fie necesară un timp de pregătire, de familiarizare cu echipamentele dintr-o anumită zonă. Bun, care este situația cea mai critică pe care o poate întâlni un angajat de la Inspectoratul pentru Situații de Urgențe? Scenariul cel mai groaznic, cum ar veni? Din experiență, scenariul cel mai groaznic este atunci când te duci la o intervenție și constați că este cineva din apropierea ta, un membru al familiei. Atunci apare și factorul psihologic. Sunt situații în care factorul psihologic contribuie foarte mult la un eșec al intervenției. De asemenea, noi lucrăm și pe partea aceasta, compartimentul psihologic are teme de pregătire astfel încât personalul să știe la ce să se aștepte și să poată gestiona din punct de vedere psihologic orice situație. Dar în cazul de acestea în care unul dintre angajații care sunt la fața locului își dă seama că o rudă, un cunoscut, un prieten este acolo, nu cumva el ar trebui... El este scos din dispozitiv. Din dispozitiv, primește alte atribuții pe timpul intervenției și este monitorizat de șeful echipei. Domnule colonel, vreau să vă întreb un lucru. La ora actuală există o echipă de intervenții, dar sarcinile uneia dintre cei din echipa de intervenție sunt cunoscute și de ceilalți? Adică îi pot prelua locul? Pot prelua locul unul altuia oricând? Ca și principiul de pregătire, tot personalul trebuie să cunoască tot ce înseamnă tehnică din dotarea subunității de care aparține. Tot personalul operativ trebuie să cunoască toate sarcinile membrului echipajului din care face parte. Personalul Inspectoratului pentru Situații de Urgență, și aici mă refer la subunități, dar și la personalul din centrul operațional sau serviciul de pregătire, cunosc sarcinile fiecărui servant pe mașină, cunosc tot ce înseamnă tehnică de intervenție și specificul fiecărei categorii de tehnică este diferit, astfel încât o persoană să nu fie pregătită doar pentru intervenția medicală de prim ajutor sau intervenție de descarcerare sau intervenție la stingerea incendiului. Ca și excepții, la nivelul inspectoratului sunt persoane specializate doar pe o anumită componentă și aici mă refer la personalul din echipa de cercetare biologică, radiologică și nucleară, echipa pirotehnică și echipajul de scafandri. Am înțeles. Bun. Domnule colonel, haideți să revenim la faptul că avem un poligon unicat, suntem spre finalul emisiunii, s-ar putea că să depășim timpul. Vreau să vă întreb un lucru. De când vor începe să vină la Iași serii pentru pregătire? Acum suntem pe partea de pregătire administrativă cu tot ce înseamnă achiziții de servicii necesare funcționării acestui centru. Din planificarea noastră, undeva la începutul lunii martie, va începe prima serie de pregătire. Cât va dura o astfel de pregătire? Conform cererii de finanțare, noi avem obligația în cadrul acestui proiect să pregătim 200 de pompieri în serie de către 20, 10 din Republica Moldova, 10 din România. Durata unei serii de pregătire este de 5 zile. Deci în 5 zile, cei care vor veni la Iași vor trebui să se familiarizeze cu absolut toate procedurile și cu modul de intervenție în diferite situații. Cei care vor veni la Iași vor putea la rândul lor să formeze
și alți colegi? Da. Deci la Iași va fi un centru de formare a formatorilor care vor putea merge în subunitățile lor pentru a arăta ce și cum se poate interveni. Da. Este, mulțumim foarte, foarte mult pentru participarea la emisiunea, domn colonel, și succes, să sperăm că Iașiul va deveni punctul vital pentru pregătirea celor din cadrul Inspectoratului General pentru Stații de Urgență. Mă gândeam că acest poligon este ca un destin. La Iași a fost înființată prima unitate de pompieri militari și acum, în acest an, primul poligon de pregătire pentru pompieri. Rămânem în continuare fruntea, cum se spune în România. Doamnelor și domnilor, suntem la finalul acestei ediții. Inspectoratul pentru Situații de Urgență Iași, după cum ați văzut, este cel care a reușit să aducă în România acea finanțare pentru un poligon unicat. Aici, la Iași, se vor pregăti angajați ai Inspectoratului pentru Situații de Urgență din toată țara, inclusiv cei din Republica Moldova. După cum ați văzut din discuția cu inspectorul șef al Inspectoratului pentru Situații de Urgențe, angajații ISU Iași sunt pregătiți să facă oricăror situații. Știți că zilele trecute a fost un zvon, vai, cu tremur în România, nu știu dacă l-a simțit nimic. Nu vă faceți probleme. Adică ar trebui să vă faceți probleme dacă stați într-o clădire care este expertizată seismic cu grad risc. Dar gândiți-vă că aveți și veți avea alături totdeauna pe angajații de la ISU Iași. Până data viitoare, cele bune! La revedere!